Bună ziua, bine v-ați la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Adopt Me. Vom sta să intru repede pe Roblox. Și nu, o să dăm trade-uri și să vedem ce o să ne dea. Dăm repede play. Până mă bagă, așteptăm să mă bage, sper că astăzi, nu mâine. Opa, mi s-a blocat. Gata, bun. Hai odată. Bun, play. Așa, bun. Ne scoatem petul nostru. Ne mergem pe acolo cu ei. Fly, ride. Și na. Eu acum din sezonul meu mi-am luat omul de zăpadă. Și cam atât. Și acum muncesc să-mi iau bufnița, care costă 10.000. Nu pot să iau, nu știu de ce. Că-s ride, nu? Da. Te deșteaptă-ți. O să vreau să-mi iau bufnița aia legendară cu 10.000 de dulciuri de ale sau brioșe, ce îs, bomboane, nu știu. Bun. Dacă se strâng la acest episod 3 like-uri, o să mai fac încă unul și la ora că să mai strâng nu știu câte like-uri, o să mai fac și tot așa. Bun, mergem în centru. Dacă tot ăsta, hai să le adunăm. Oa, deci așa mă nervează pe mine pinguinii ăștia. Că tot îi lovesc și faza e că nu mă lasă să fug ce până... Na, super. Super. Aveți, trebuie să stau un pic culcat, aia mă nervează. Trebuie să batem spre... Oh. Stai că iar mă ciocnesc eu, că se deșteaptă. Apropo, voi știți că dacă faceți cursa aia cu pinguinul de aur la Pinguin Run și o terminați, o faceți pe toate, vă dă 800 de bomboane de-astea? Da, așa am pățit. Dar bine, numai o dată puteți. Adică dacă vă arăt mai urmă să ajung înapoi. Ce zăpadă asta, doamne. Hai o dată. Opa. Da. L-au văzut. Na. Super. Căinul tău cu tot. Bun. Opa, opa. Așa. Eu vine pinguinul, vine și ăsta, poate. Nu, super. Am ce zicem. Bun. Deci, voi aici veniți. Stai că mai intru să fac la neon. Aici vă luați bomboanele, cred că știți. Aici este pinguinul, Speed Pinguino. Da, să vorbiți cu el și zice. Eu am făcut-o și zice, vreți să începeți. Vreți să începeți aia, cum zice, ranciu sau cum Dumnezeu zice? Nu. Și dați ok sau da sau yes, ce Dumnezeu cum scrie, nu. Și aveți cerculețul, nu voi merge prin cerculețele alea până înapoi la finish și când ajungeți aici și mai dați o dată să vorbiți cu ea și vă dă 800 din alea de bomboane. Bun. În total, dacă tot timpul vreți să colectați toate chestiile astea, sunt 160 în fiecare tură. Bineînțeles că le adun astea și o să închid... Opa, nu, n-am ce zice. Și o să închid episodul. Și la 3 like-uri mai filmăm unul. Și eu episodul ăsta îl filmez după nu știu ce aplicație.
pop. Să iau și pe astea, bam. Super! Și cred că știți cu omul de zăpadă, dacă nu știți, o să vă arăt în celălalt episod. Acum să strângem 3 like-uri, atât doresc. No, super, m-am blocat în asta. Ioi, cu Believe Me tău. Bun, adunăm astea repede, bam, bam, bam. Sper să nu mă obținesc iară că explodez. Și dacă vreți să îmi spuneți, dacă vreți să filmez și Brawl Stars, atunci filmez. Bine, o să vă zic în videoclipurile care o să mai fie, că acum nu. E primul cu care filmez cu aplicația, deci sper să fie bine. Repede filmez, doamne, adun astea. Opa. Da, Tony. M-a speriat. Că e a meu. Uite peturile mele. Am nu știu că scrie că vreau să-mi fac un nume gareon, dar știți că mie nu prea am chef. Să strâng astea, dar nu le fac în veci. Nu știu. Dar bine, o să le fac. Poate într-un episod. Cred că o să fac cât într-un episod, de exemplu, de la prieten la ten și de-astea. No, bun, no, super. N-am ce zice. Atâta mă nervează. Iată. Și dacă se strângă la acesta 3 like-uri, la celelalte episoade să vă arăt tot ce este nou și logo și tot. Dacă strângem la acest episod 3 like-uri. Stai că acum mă duc să colectez și închidem episodul. Că n-am. Am vrut doar să vă arăt așa un pic că... Da, am 160, le colectăm. Trebuie să dăm leave acum. Bun. Stai, așa, ieșim. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați un like și un subscribe. La revedere!